Auzi, bă, nepoate, bă, avusărăm un proces cu ăștia cu ai lui Bangă. Porcul lor sparsă în gardul nostru. Acu porcul al lor, dar gardul al nostru, știi? Ei, ne judecarăm aici și la Băilești, nu ne lămurirăm. Ajunseră cu procesul pe la Craiova încolo. Mă zic, dacă trebuie, trebuie. Ce să fac? Mă pus să intri, plecai. Mă, frate meu, dar era un zăduf, o înghesuială în trin, auzi, de sărea lumea în gărdul pe apă ca sâmburii din Lubeniță. Ajunserăm aici la Craiova, ne dusărăm la tribunal, aici un avocat bun. Bun, ce mai? Avea o cleanță muică, nici n-apucară să zicem care e la care e ălalt. Că ne lămuri, gata. Gata, ne lămuri, ne fârși. Să termină ce mai, ne amână, venim peste o lună iar. Alți bani, altă distracție. Mă șezui eu, mă gândi ce să fac eu în Craiova până seara. Că uitai să vă spui, că de aici încolo e trin, de acolo încoa e. Păi da, de aici încolo e trin dimineața, de acolo încoa nu e decât seara. Stătu eu, mă gândi, mă suci, mă, ce să fac eu, mă, în Craiova, nu cunoști tu pe nimeni. N-ai tu cui ceri un parc cu apă. Mă zic, ia să mă duc eu la cinematograf, că tot nu fusei. Văzui eu cocoană, zic, să rămână, unde e cinematograful? Zice, eu de acolo. Aci la cinematograf, când te duci, să faci așa ca un gârlici sub o casă. Pe partea dreaptă în gârliciul ăsta e o spărtură în zid. Acolo și are una grasă. Mă duc să-i la ea, zic, țineți bilete. Ținem. Păi de care aveți? De 2 franci de un franc. De 2 franci de un franc? De 2 franci de un franc. De 2 franci de un franc. Auzi, da, ăla de un franc unde e? La balcon. La balcon? Mă, fraților, vă spui pe dreaptă, mă gândi eu să dau numai un franc, să fac economii, știi? Dar zic, dracu știe cu el zăpuc, cu ană plăială. Vine dracu vreo ploaie, mă prinde afară la balcon, mă face ciuciulete. Ia zic să dau eu 2 franci, să stau înăuntru ca boierul. Dă și mie unul de la de 2 franci, zic. Dar pe un să intră. Și uite pe acolo. Aici era o ușă cu o cârpă neagră în ea. Deci eu o cârpă aia la o parte, dar înăuntru beznă ca nuc, auzi. Eu să-i, bă, fraților care sunteți pe aici, aprindeți lumina, bă. Dar mă păsăiră unii. Dacă mă păsăiră tăcui, ce dracu era să fac? De-te eu să mă așed de vreo 3-4 ori, dar tu ședeam la unii în poală, auzi? Până la urmă nimeri. Bă, stam și mă uitam ca prost în beznă. Mă zic, pe ce de eu 2 franci să mă uit la beznă? Mai bine dam un franc, stam la balcon afară, mai vedeam vreo căruță, vreo trăsură, vreo cucoană ceva, mai călteam ochiul, știi, da, așa? Cum stam eu și mă uitam ca prostul, odată începu pe un părete din față un soi de clipoceal așa. Și s-a auzat și o muzică. Maxamă în prostia mea după la vreo cârciumă după undeva. Mă, fraților, și odată să lumină. Cât vedeai cu ochii, numai porumb. Bă, porumb de nu te vedeai din el călare, călare din el nu te vedeai, călare din el, călare din el, călare nu te vedeai din el călare, ce mai? Bă, porumb cam cât era pe aici, pe la noi, toată moșia lui Știrbei, pe la Catane, Covei, Ghidiș, până încolo la Dunăre, în bălțile Rastului. Porumb, auzi, bă, și pe fiecare cocean câte 4-5 drugi. Dintr-o tarla ieșiră 10, din altă tarla 10, pif, paf, din pistoale, și muriră 2 scăpară. Acum ăștia 2, frați buni, avea ăla mare o mustață și o făsâșare, așa, de eu cum îl văzui, mi se lipi inima de el ce mai. Îi zisă lui ăla mic, bă, tu ia caii, du-i acasă. Eu îl lăsai pe la cu caii și mă luai după ăsta. De mă ăsta cu mustață care îmi plăcu mie. Mă luai după el, pâși prin porumb, să văd ce-o face. Să dusă el la o cârciumă acolo, așa, și ceru un rachiu de la de-al lor, un viști, piști, dracu știe cum îi zice. Îi dete cârciumarul vând la parul cu rachiu, auzi? Îi dete vând pe deșghea de ziceai că e pe ghețuș. La capul teștielii îl prinse ăsta cu mustață și nu se vărsă din el niciun strop, auzi? Cum bea el rachiu acolo ca omul? După prispă, odată ieși unul. Eu cum îl văzui, îl cunoscui după uitătură, că e dușman de-al lor. Acum nu știu, ori scăpa de aici din porumb, ori dușman mai vechi. Dar recunoscut îl cunoscui, ce mai? Și vrusei să-i strig. Bă, zic, vezi că vine ăla. Dar până să strig eu, îl mic care dusă să caie acasă, venea și el pe linie încoace. Îl văzu și cum îl văzu, pusă până pe pistol și buf! Acu dracu știe, ori pistolul nu i-o fi fost bun, ori i-o fi tremurat mâna, că în loc să-l împuște pe ăla, îl împușcă pe frasul, auzi. De mă pe ăsta mustăciosul, ăsta care îmi plăcea mie. Ăsta dacă îl împușcă, fac un buf în țărână. Buf, fac un buf. Buf, ce mai? Ia uite, până dacă vă spui. Au, neică, să strânsă lume ca la mort. Mă, frate meu, mă, dar sângele apă nu se face. Ăsta nu numai că nu se supără pe frasul că îl împușcă, dar-i zisă, mă, muierea mea, ia-o tu, că uitai să vă spui,
Că avea ăsta cu mustață o muiere, muică! Bă, fraților, cum să vă spun eu ca să mă înțelegeți mai bine? Ca cum era așa marghioala lui Fleșcă când avea vreo 17 anișori așa, de ne țineam noi de nace crilă după ea la oră, dar parcă mai fățoasă decât marghioala așa. Îi zise, mă, muierea mea, ia-o tu. Acum nu știu eu dacă îi zicea chiar așa, că nu prea înțelegeam eu vorbele de ale lor, dar după cum da din mâini, asta zicea, ia-o tu, ia-o tu. Dacă îi dete muierea, să ușură, zâmbi și muri. Dacă muri, să fârși. Acela cinematograf când se fârșește, să aprinde lumina. Dar eu de aici până la gară și de acolo în timp până aici la Băilești și de atunci te trecură vreo 3 săptămâni. Păi eu tot la aia mă gândesc. Păi bine, mă, fraților, cum vine asta? Pif-paf din pistoale. Du tu caia acasă. Dă-mi un rachiu, muierea mea o tu. Dar al porumb. Al cui o fi al porumb, mă? Cine l-o griji, cine l-o prăși, cine l-o culege? Că-l călcau cu cai în picioare, auzi? Îl călca cu cai în picioare, de mi se rusă inima. Și nu mi-e mie de alta. Dar de tine 2 franci și nu știu al cui e porumbul. Ce mai taie, mă omoară, mă, nu știu. Dar nu e nimic. Păi ce, acum trece săptămâna. Să faci iar luna și trebuie să ne ducem din nou la proces. Îi las dracu pe Ilus Bangă să câștige procesul cu porcul lor, cu tot. Eu te la ei. Eu mă duc ață la cinematograf, dau 2 franci, aflu al cui e porumbul și vin eu să vă spun și dumneavoastră. Foaie verde magheran, mă, m-a făcut mui ca oltean, mă. Oltean sunt, oltean, îmi zice, oltean sunt, pe un moi duce, oltean sunt, pe un moi duce, muigă.